Bun, și bine v-am găsit la un tutorial cum să vă instalezi Happy Mode. Vedeți, eu l-am aici, o să-l pun, uitați-l, Happy Mode, o să-l șterg, să vedeți că o să-l instalez. Vedeți? O să așteptăm să mi-l se șteargă ca să fie sigur că mi l-am șters. Și acum intrați pe Google. Încă aici se întâmplă minunăția. Nu știu cine a căutat astea, cred că mami, care mai umblă pe telefonul meu. Happy Mode. Căutați Happy Mode. Și e exact primul. Bun. Așteptați și vedeți. Nu dați mai în jos că direct apăsați pe download. Descarcă din nou fișierul. Vrei să descarci din nou Happy Mode 293 apk de descarcă din nou. Așteptați să se descarce fișierul. A fost descărcat. Apăsați deschide. Aici Happy Mode. Bam, ignorați că o să-l bag imediat la încărcat. Frumos, frumos. Așteptați puțin. Dați deschide. Și acum dacă ieșim, frumos. Și de unde mi-e? Punga. Uitați-l. Aici e. Și l-avem. Sper că v-a plăcut acest tutorial. Nu uitați de like și subscribe, iar noi ne revedem data viitoare, poate cu un alt tutorial sau videoclip sau shorts. Pa, pa!